Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Responsabilitatea numărul 1 a lui Adam. De ce aș vrea să ne uităm la responsabilitatea numărul 1 a lui Adam? E pentru că când Dumnezeu l-a făcut pe Adam, când Dumnezeu i-a dat o misiune lui Adam, la fel cum toți au păcătuit în Adam, toți au primit instrucțiuni prin Adam. Adică unele lucruri care Dumnezeu a spus la Adam, nu a spus doar la Adam, a spus la Adam și la urmașii lui. De exemplu, hai să ne uităm în Geneza 1, citim așa, versetul 22, nu versetul 22, versetul 28, Geneza 1, 28, Dumnezeu a binecuvântat și le-a zis, și Dumnezeu le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l și stăpâniți peste peștii mari, peste pasările cerului și peste orice viețitoare care se mișcă pe pământ. Asta a fost misiunea sau ceea ce Adam a fost însărcinat să facă. Și ceea ce Dumnezeu a zis aici la Adam, spune la fiecare dintre noi. Să creștem, să ne mulțim, să umplem pământul, să stăpânim. Bineînțeles, nu trebuie să ne uităm la acest lucru doar din punct de vedere biologic sau fizic. Este și implicația spirituală, bineînțeles, care ne privește pe toți. Creștere, înmulțire, a umple, a stăpâni, a supune, a stăpâni. De ce? Pentru cum să zic, a face că împărăția lui Dumnezeu să se răspândească pe tot pământul. Da? Deși noi, până la urmă, avem același misiune, dacă pot să spun așa. Însă această misiune are o altă fațetă. Această misiune nu se poate realiza dacă Adam nu împlinește altceva care i s-a spus. Da? Și care i s-a spus în capitolul 2, imediat, îți citesc. Geneza, capitolul 2, 14. În Geneza, capitolul 1, pot să zic, îi da misiune, îi da direcția, ce trebuie să facă. În Geneza, capitolul 2, versetul 14, Dumnezeu aici îl pune într-un context practic, pragmatic, în care el să împlinească această misiune. Și Biblia zice așa, Geneza 2 cu 15, Domnul Dumnezeu a luat pe om și l-a așezat în grădina Edenului ca să o lucreze și să o păzească. Ca să o lucreze și să o păzească.
Deci aici responsabilitatea lui este de a lucra grădină și de a păzi grădină. Acum, clar că Dumnezeu l-a pus într-o grădină. Dar când textul zice să păzească și să lucreze grădină, sigur, ne putem gândi la grădină unde a fost pus. Dar știm în același timp că Dumnezeu vorbește în pilde. Da. Domnul Iisus poate să zic că distrugeți templul lângă templu, dar nu vorbește de templu. Dumnezeu poate să zic că nu lega gura boului, dar nu vorbește de boul. Dumnezeu poate vorbi de o grădină, dar nu vorbește neapărat de grădină. Pentru că până la urmă fiecare om are o grădină care trebuie să facă două lucruri cu ea. Să lucreze grădina respectivă și să o păzească. Hai să-ți arate acea grădină care vorbește bine. Scriptura vorbește mult despre această grădină, dar e un text care aș vrea să ți-l citesc, care zice așa. Proverb 4:23. Păzește-ți inima mai mult decât orice. Vorbim de responsabilitate numărul 1. Păzește-ți inima mai mult decât orice. Asta înseamnă, când vorbeam de faptul că Domnul Iisus face diferențe între lucruri mai însemnate și alte mai puțin însemnate, aici este vorba de lucru cel mai însemnat. Pentru că nu zice păzește inima că ce este important. Nu. Zice păzește inima mai mult decât orice. Aici vorbim de responsabilitate numărul 1. Păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Că din ea se naște măreția, apropo de tema. Din ea se va naște măreția. Din ea ies izvoarele vieții. Dar păzește-o și lucrează inima ta. Da, putem lucra inima noastră. Lucrează inima ta. Păzește inima ta ca o grădină. De ce? Pentru că ce va ieși de acolo va condiționa, va determina ce vei trăi în viață. Păzește inima mai mult decât orice. Asta este responsabilitatea noastră numărul 1. Pentru că fără a împlini această responsabilitate, nu putem face celelalte. De exemplu, prima poruncă, să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta. N-ai cum să faci asta dacă mai întâi nu știi să-ți păzești inima. Îngerul a zis femei, ia bine seama. Ai grijă acum. Că porți măreția în tine. Că măreția se va dezvolta în tine. Ai grijă să păzești, să protejezi. Și noi avem grijă. Avem această responsabilitate de a păzi inima noastră. De a lucra inima noastră. Pentru că din ea vin izvoarele vieții. Mâine ne uităm la câteva texte. Și este când vorbește Scriptura de inimă, probabil e unul din teme care le înțelegem mai puțin când Scriptura se referă la inimă.
Pentru că Biblia zice, din ea ies izvoarele vieții. Cu alte cuvinte, dacă stăpânim, dacă înțelegem ce înseamnă inimă, dacă pazim inima noastră, dacă facem ce Dumnezeu a zis sau ne dă responsabilitate să facem cu inima noastră, atunci izvoarele vieții care ies vor fi ceea ce trebuie. Însă dacă nu pazim inima noastră, pentru că Dumnezeu niciodată nu zice pazește sau niciodată nu zice nu mânca, dacă opusul n-are conștiințe. Dacă Dumnezeu zice pazește-ți inima, înseamnă că dacă nu o pazești, vei trăi altceva decât dacă o pazești. Mai mult decât orice. Asta sunt lucruri cele mai însemnate. Inima ta. Inima ta, inima ta, inima ta. Inima ta. Hai să ne uităm mâine să continuăm. Astăzi mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.